Un împărat a primit doi șoimi. Unul a fost antrenat, iar despre celălalt i s-a spus că refuza să se dezlipească de pe creanga pe care stătea. Unul dintre slujitori trebuia să se cațăre în fiecare zi în copac să-i ducă de mâncare. După ce a încercat, în fel și chip să facă șoimul să zboare de pe creangă, împăratul și-a rugat supușii să-l ajute. Un bătrân înțelept s-a oferit să facă el asta și, a doua zi când s-a trezit, împăratul a văzut șoimul zburând de colo-colo. "Cum ai făcut?" și-a întrebat el supusul. "A fost foarte simplu. Nu a trebuit decât să-i dai craca de sub picioare." Morala: uneori trebuie să ni se taie craca de sub picioare ca să ne aducem aminte că putem zbura.